primăria nici măcar nu s-a referit la lucrul ăsta. Interdicția pe care a eliberat-o spune că în perioada campaniei electorale ar fi o dispoziție de la guvern prin care noi nu putem să ieșim în stradă în perioada de până la alegeri. Ceea ce noi considerăm că e semi-legal sau chiar ilegal, fiindcă legislația nicăieri nu specifică lucrul ăsta. Și s-ar putea chiar acum să avem surprize cu oamenii care vorbim, cu oamenii care se întrebe ce s-a întâmplat aici. Dumneavoastră a fost anunțat că dumneavoastră trebuie să închideți camera, că o să fiți reținut. I-am spus asta e semnul pe care mă recunoaște. De ce trebuie să mă ce s-a întâmplat? Ce am încălcat? Deci, după asta mă recunoaște colegul. Prima dată am vorbit cu el, i-am spus că o să fiu cu o pânză neagră în mână. De ce trebuie să mă urmez? De ce trebuie să mă urmez? Cine mă urmez? De ce trebuie să mă urmez? Eu v-am spus că nu e o acțiune publică. M-ați înțeles sau nu? Deci eu aștept un coleg. Eu aștept un coleg cu pânză în mână. Deci eu sunt un cetățean care stă în stradă fără să facă nimic. De ce îmi cereți mai la sector? Eu sunt prins, nu faci nimic. Deci eu sunt în stradă. Eu sunt în stradă și nu se întâmplă nimic. Te bagă în posterioritate. Închide camera și într-o Domnul, eu sunt legal aici. Nu trebuie v-ați legal. În baza legii 560, cratima 8, articol 5. Domnul, în baza declarată pe la domn depus. N-am voie să stau aici. Am scandat? Nu am voie să stau cu asta? Asta e etichetare? Demonstrat. Demonstrat. Prin lege, demonstrat. Eu n-am drept să stau în trotuar, așa, loc public. Vevați în seama cu ori strângeți, ori urmați la comisariatul de poliție. Ori a strâns materia pe care e motivul? Pentru că nu aveți dreptul că spichetați în invocați legea. La 25 de metri de obiect de importanță majoră nu aveți etichetat. De aceea sunt 25 de metri până la ambasada Rusiei. Vevați în prea doamna Rusiei. E etichet. Eu stau pe doamna. Vă rog, cine v-a dus în poate? Dar unde demonstrați că aici este interzis. Lumea merge, lumea stă. De ce este interzis? Se reține iar noi?
Deci unde spui că nu am voie să stau aici? Domnul Stan, ia-ți loc. Domnul Stan. Ia-ți loc. Ar trebui să invocați lege. Domnul Bregan. La fel, la fel cu cața în automobil. Cața în automobil. De ce? Eu de ce? Eu ce am greșit? Dar eu cața în automobil, tu ofiți în primul rând. Dar eu cu ce am greșit? Dar eu ce am făcut? Eu filmam. Acela e megafonul nostru. Nu așa, tu poate și nu. Dar eu cu ce am greșit? Eu nu prea știu ce e vinovat acum. Eu cred că i-am încurcat ceva. Eu nu știu cu mâna cui să ia focul acum, castanele de foc. Băi, mi se pare că băieții ăștia greșesc foarte tare. Da, dar eu nu știu cine greșește mai tare. Eu sunt sigur că greșesc foarte tare. Măcar nu-și dau seama. Își dau seama, că dacă nu-și dădeau seama ne luau și ne duceau, dar acum ei simt că e nasol. Care vreau să rămână fără epoleț. Opa. Deci, care primul rămâne fără mai epolet? Mai puteți decide acum să ne lăsați în stradă, cred că nu-i târziu. Am spus-o și la acțiunea trecută. Și nu-i târziu? Nu-i târziu să ne lăsați în stradă, pentru că considerăm că greșiți. Și greșiți amar, e scandalos de tot. Cineva va trebui să răspundă pentru asta. S-ați mai calcat odată pe aceeași greblă, ziaristul l-a luat de-a stradă. Acum și tehnica o să fie stricată. Ei, da, cum ne-a putut suntem aici? Cine-o spus? Da, da, da.